Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei a amendat cu atenție 1,1 milioane de lei furnizorii de energie electrică. În urma controalelor, ANRE a descoperit nereguli privind facturarea. De asemenea, furnizorii nu au informat corect clienții că au posibilitatea să aleagă o altă companie odată cu liberalizarea pieței energiei electrice. Vă reamintesc că de la începutul anului, după ce au dispărut tarifele reglementate, curentul s-a scumpit cu 18%. Și în direct cu noi, doamnelor și domnilor, este vicepreședintele ANRE, domnul Zoltan Noic. Bună ziua! Spuneți-ne în primul rând ce nereguli ați găsit. Face două categorii de controle pe care le-am făcut. Am verificat două lucruri. Odată, modul de facturare, modul de emitere a facturilor de către furnizorii de ultimă instanță, și aici am verificat dacă ele sunt emise lunar, așa cum prevede regulamentul de furnizare, și am mai verificat dacă în lunile în care nu s-au făcut citiri, cum s-au făcut estimările. Și în ambele cazuri am găsit niște nereguli. Trei companii care au fost amendate, Electrica, Furnizare, CES Vânzare și ION Energie, au avut nereguli privind frecvența emiterii facturilor, iar în privința cantităților facturate în lunile care nu s-a citit, adică modul de estimare a fost greșit în cazul Electrica, Furnizare și CES Vânzare. Cealaltă categorie de controle sau subiecte controlate ține de modul de informare a clienților. Exact în această perioadă de după liberalizare, furnizorii de ultimă instanță aveau obligația ca lunar să informeze clienții despre procesul de liberalizare, ce drepturi au, să le trimită oferte, să le trimită formular de selecție, ofertă și mai departe. Și am găsit trei companii care nu și-au îndeplinit aceste obligații în cursul lunii ianuarie. Cele două companii are Enel Energie și Enel Energie Muntenia, respectiv E.ON. Au fost în mare neregulile și în funcție de sesizările pe care le primim în viitor, cu siguranță vor mai fi acțiuni de control și vom încerca. Bun, domnule vicepreședinte, de la începutul anului, după ce au dispărut tarifele reglementate, curentul s-a scumpit cu 18%. Cum vă explicați acest lucru? Eu aș contesta această informație în primul rând. Nu cred că s-a scumpit curentul cu 18%. La un moment dat am văzut chiar la dumneavoastră această știre că în cursul lunii februarie cheltuielile cu energia s-au scumpit pentru consumatorii casnici cu 18%, comparând februarie anul trecut, ceea ce este o mare diferență în a crește prețul cu 18% și să crească cheltuielile cu energia cu 18%. Pentru că dacă cresc cheltuielile cu energia cu 18%, asta poate să însemne că am consumat mai mult. Creșterea de preț a fost în cazul, evident, a fost în cazul consumatorilor care nu au optat în cursul anului trecut pentru o ofertă concurențială și au rămas pe contracte reglementate. În cazul acestor clienți, cei care au fost trecuți și au primit de la 1 ianuarie 2020. Vă mulțumim foarte mult, domnule Noic. Vă mulțumim, nu mai avem, din păcate, timp. Vom mai reveni asupra acestui subiect. Este unul foarte important pentru că este vorba de banii noștri până la urmă pe care îi dăm pe energie. Mergem acum mai departe.